Crește frumos canalul. Am fost la Chișinău, acum suntem la Iași. Cine mă urmărește de ceva timp știe că eu am făcut clipuri cu mașini chinezești. Ei bine, importatorul avea sediu în Iași, avea reprezentanță în Odorheiu Secuiesc, iar astăzi am venit la Iași. Pentru că SUV Cars, știți voi din clipurile mele cu mașini chinezești, vând, evident, mașini chinezești. Însă, SUV Cars se află sub umbrela MAG Automobile, care la Iași au așa: Ford, Skoda, Volvo, dar și acest showroom, această reprezentanță de mașini de lux. Și noi am venit să filmăm aici 4 mașini. Nu vi le spun exact pe care, o să vă las să le ghiciți dacă le vedeți prin showroom, o să și mergem să le conducem. Însă astăzi începem cu cel mai vândut Ferrari din România. Care este acesta? F8 Spider. Cel mai vândut Ferrari din România. Și că lumea nu cumpără Ferrari. Ei, uite că se cumpără. Și ca o completare, MAG Automobile este partener oficial Ferrari și Aston Martin în zona Moldovei. Deci dacă ești din zona Moldovei, vrei un Ferrari, un Aston Martin, vii la MAG Automobile. Nu mai lungim, că avem mașini de filmat, mașini mișto, mașini cu Luci Popa, începe. Am făcut 30.000 de abonați, urmează să facem 31.000 de abonați. La 31.000 facem giveaway. Ce giveaway? O ședință de recuperare sau de kinetoterapie de la Move It Therapy, o companie fondată de două prietene ale mele, Oana și Maria. Și hai să vă arăt serviciile pe care le oferă: ședințe de kinetoterapie de grup, evaluare posturală, cupping therapy, taping, IASTM, terapie craniosacrală. Se adresează persoanelor cu vârstele cuprinse între 18 și 65 de ani. Ce trebuie să faceți ca să intrați în concurs? Este simplu. Facebook sau Instagram, like. Să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa și să spuneți dacă vreți să vă duceți dumneavoastră sau să trimiteți o persoană dragă. O să vă las toate datele de contact ale lor, inclusiv numărul de telefon, ca să vă duceți și voi acolo dacă vreți, pe cont propriu, nu neapărat câștigător la giveaway. Adresa este zona Titan vis-a-vis de metrou Titan în București. Deci, dacă vreți să vă duceți la Move It Therapy, fetele vă așteaptă. La 31.000 de abonați dăm giveaway, o ședință de kineto sau de recuperare. Vorbiți cu fetele dacă veți câștiga și, evident, nu uitați să spuneți în comentarii dacă vreți să vă duceți voi sau o persoană dragă. Gata! Hai să înceapă clipul. Hai să începem cu puțină istorie. Gama sau line-up-ul Ferrari cu motoare amplasate median V8 e destul de lung. Au început cu 308, 328, 348, 355, 360, F430, 458, 488, iar acesta este ultimul, F8 Tributo, dacă era versiunea coupe. Ei, ce înseamnă F8 Tributo și ce este această mașină? În primul rând, F8 vine de la Ferrari cu 8 cilindri și este un tribut adus celui mai puternic V8 de Ferrari montat vreodată la momentul apariției acestei mașini. Asta odată. 2. În 2009 Ferrari lansa modelul 458 Italia, ultimul V8 aspirat al mărcii. Mașina aia se numea, avea numele de cod F142. Modelul facelift, adică 488, s-a numit F142M de la Modificata. Portofino M575M Maranello, toate vin de la Modificata, de la facelift. Însă, F8 Tributo este al doilea facelift la 458 și este primul facelift la 488. Doar că nu puteau să-l numească F142MM, așa că l-au numit F142M FL, Modificata FL de la facelift. Asta este un detaliu pe care am să-l spun, că poate nu știa multă lume. Deci, acesta este o platformă din 2009 cu două facelift-uri, la fel cum F430 a fost facelift-ul de la 360 Modena. Noile chei de Ferrari sunt îmbrăcate în piele, sunt pătrățoase, mie nu-mi plac, dar cheia de la F8 Tributo este genială. Seamănă cu cheia de BMW de pe E90, E60 și așa mai departe. Ferrari cu roșu, poate fi în culoarea caroseriei. Pe spate avem butoane încuiere, descuiere, lumini și portbagaj. Să vedem cum se descuie mașina. Asta odată. Și dacă vrei cheia fizică, uite-o aici. De ce ne trebuie cheie fizică? Vină cu Agioie. Pentru că Ferrari-urile au tradiția aceasta de a avea gaura de cheie expusă. Știu că arată puțin ne la locul ei, dar orice Ferrari poate fi deschis și închis cu această cheie fizică. Hop. Tradiție. Auzi? Cine e frumosul ăla de acolo care conduce? Ia uite. Cine e? Îl știți? Ce tânăr eram astă vară. Acum,
Hai să vorbim un pic despre Ferrari și profiturile pe care le face Ferrari. 320.000 de euro cu TVA costă această mașină F8 Spider. Știu, e o sumă mare, nu contează, dar uite că e cel mai vândut Ferrari în România, cu toate că Roma și Portofino M sunt ceva mai ieftine. Ei, ce nu știați voi este că Ferrari are cea mai mare marjă de profit din industrie, nu contează brandul. Deci, cea mai mare marjă de profit o face Ferrari pe fiecare mașină. Și am înțeles că Ford trebuie să vândă cam 1000 de mașini ca să ajungă la profitul pe care îl face Ferrari la o singură mașinuță. La 458 și la 488 farul se prelungea pe aripă. La F8 Tributo, de la distanță, ai crede că e același lucru, însă nu. Farul este drept la F8 Tributo, iar aici ai o priză de aer. Deci tot acest design a rămas similar cu 458 și 488, însă farul nu se mai prelungește pe aripă. Și ușor, ușor Ferrari trece la noul stil de design. Ne întoarcem la partea laterală a mașinii cu gaura de cheie și mânerul și cu această priză de aer. Atunci când a fost proiectat 458, a fost proiectat să aibă un motor aspirat și să nu aibă nevoie de radiatoare aici. Însă 488 și F8 Tributo au radiatoarele aici și parcă forma a fost puțin stricată de aceste prize. Par prea mari și un pic ne la locul lor. Ai și o fantă aerodinamică aici și toată linia mașinii nu mai este la fel de plină cum era la 458 Italia, e tăiată așa, ca să integreze mai bine partea asta de design și mecanică, dacă să o luăm așa. Mânerele, uitați-vă cât de mici sunt la F8 Tributo. Dacă la Lamborghini sunt ascunse în ușă, la Ferrari ele sunt mici și scoase în afară, la fel, o altă tradiție Ferrari. Ca să intri în mașină, tragi un pic și ai uși normale, tradiționale, nu ai uși de lamă în sus. Ferrari n-a avut niciodată această boală, această dorință de epatare. Bun, oglinda, mică subțire aerodinamică, nu știu ce vezi în ea, că încă n-am condus mașina, dar observăm că altă tradiție Ferrari este să pună semnalizarea laterală, care acum este cu LED, pe aripă, nu în oglindă. Alt detaliu, sigla Ferrari pe lateral. Unele n-au, unele au această placă și se vede că aripa este decupată astfel încât să aibă loc această placă, sau dacă vrei, poți avea o siglă vopsită care costă mai mult decât plăcuța asta. Și ce e interesant este că dacă pui 3 F8 Tributo-uri, una fără siglă, una cu siglă cu placă și una cu siglă vopsită, fiecare aripă este diferită și piesele între ele nu sunt interschimbabile. Ele sunt interschimbabile, dar sunt 3 piese diferite. Un detaliu interesant la Ferrariurile astea e sigla asta de Ferrari pe praguri. Însă trebuie să aveți grijă cu ele, pentru că dacă le loviți cu piciorul, ele se vor strâmba. Aceste sigle cu Ferrari sunt cele mai sensibile elemente din toată mașina. Acoperișul la F8 Spider se decapotează în 14 secunde până la viteze de 45 de km pe oră. De ce îl deschidem acum și nu când mergem pe el? Pentru că e posibil să plouă și să nu mai avem ocazia. 14 secunde capotare, 14 secunde decapotare. Mașina are și radar frontal, pentru că are tot pachetul de sisteme de asistență configurat. Mașina toată e configurată destul de bine, însă o noutate pe F8 Tributo, preluată de la 488 pista, care a preluat-o din Formula 1, este S-Dart-ul. Un element aerodinamic menit să producă mai multă forță de apăsare. Aerul intră pe aici, iese prin capotă și astfel e îmbunătățită aerodinamica, undeva cu 13% mai multă forță de apăsare față de 488 GTB. Și totodată capota este portbagajul. Dacă apăsăm pe cheie și vedem aici că e un spate de mașină, probabil e un desen luat de pe vreun Fiat sau Maserati ceva, ți-a apăsat și se deschide portbagajul. Dacă îl poți numi portbagaj. După ce îl deschizi, observăm că e F8 Tributo, asemenea altor Ferrari-uri, are portbagajul destul de încăpător. Adică eu dacă mă bag aici, am loc. Avem manualul utilizatorului, trusa medicală, filtrul de polen, rezervorul pentru lichidul de parbriz și aici, ceva specific oricărui Ferrari nou. Avem placa cu specul mașinii, Personalization Specifications, cu toate opționalele pe care le are mașina, inclusiv sistemele de asistență, jantele de 20 forjate, cameră de marș arier și așa mai departe. Însă, n-am văzut Apple CarPlay aici. La Ferrari Apple CarPlay este opțional și un detaliu interesant pe care nu știe multă lume, prima mașină din lume care a avut Apple CarPlay a fost Ferrari FF.
Și bara față mai are două prize de aer cu două radiatoare mari înclinate. Asta este o soluție preluată de la 4 Top Challenge de la mașina de curse ca să îmbunătățească atât răcirea cât și aerodinamica. Și mai avem și două side splitters, așa cum le numește Ferrari, două splittere laterale. Nu avem un splitter cum găsim la alte mașini, unul mare în față, așa, nu. Avem două splittere mici laterale, tot pentru aerodinamică. Din păcate la F8 Spider nu poți vedea motorul cum îl poți vedea la F8 Tributo pentru că avem capota care ascunde plafonul. La F8 Tributo ai o capotă din Lexan care este tot un tribut adus lui F40. Ultimul model supraalimentat de la Ferrari înainte să apară motorul ăsta V8 de care o să vorbim un pic mai târziu. Aia nu putem să-l arătăm, dar putem să-l auzim. 458 și 488 nu au mai avut 4 stopuri, au avut 2. Ei bine, la F8 Tributo, fiind un tribut adus acestor modele Ferrari cu motor V8, s-a revenit la cele 4 stopuri. În rest, ce mai avem aici? Evacuările care sunt montate destul de central, iar acestea sunt evacuările sport, sunt curios cum o se audă, difuzorul și eleronul integrat în caroserie, inspirat de la Ferrari 308, tot așa un model V8 median Ferrari. Și ca să fie treaba, chiar și un Ferrari de 320.000 de euro are senzor de parcare și opțional cameră de marș arrier. Însă uitați-vă cât de jos este montată. Sunt curios ce vezi în ea. O să vedem la momentul probei de condus. Eu așa Ferrari n-am mai văzut. Adică alcantara roșie pe interior chiar nu am mai văzut. Și nu sunt multe Ferrari-uri care să aibă scaunele electrice din piele cu memorie. Adică majoritatea au scaunele manuale. Deci F8-ul ăsta are scaunele electrice cu 3 memorii. Sunt curios cine are Ferrari, să zicem că ai tu, nevasta și cu șoferul care te duce la spălat. 3 memorii. Dar chiar și așa, nu sunt multe Ferrari-uri configurate așa. Nu are în schimb display-ul central, display-ul pentru pasager care a venit pentru prima dată, nu cred că pe F8, dar puteai să-l iei aici. Putea să vadă pasagerul viteza cu care mergi, radio, navigația și așa mai departe. În rest, de aici controlezi display-ul din dreapta, de aici controlezi display-ul din stânga. Gurile de ventilație sunt ca niște turbine, se simt foarte bine, iar butoanele sunt destul de bine integrate, chiar dacă un pic micuțe. Ce avem aici? Avem lift kit-ul care se ridică doar atunci când mașina e pornită ca să treci peste dâmburi, dezactivarea senzorilor de parcare care în America nu există, nu poți să ai butonul ăsta, mereu sunt activați senzorii de parcare, și butonul pentru camera de marș arrier, care tot așa se aprinde camera doar când mașina este pornită. Două suporturi de pahare ar părea că avem aici, dar nu avem două suporturi de pahare, avem un suport de cheie și un suport de pahar. Deci dacă vrei două pahare ghinion, marș arrier auto launch, în America se numește performance start, butonul de avarii, geamurile, deflectorul de vânt, butonul pentru deflector de vânt, iar să-l arătăm și pe ăsta. Așa, și butonul de capotare și decapotare al mașinii. Iar aici, surpriza surprizelor, avem un spațiu de depozitare destul de mare pentru telefon, portofel, un cablu USB-A să-ți conectezi telefonul la mașină și o priză de 12V. Asta ca să ai cu ce să-ți încarci telefonul atunci când îți moare bateria, să ai pe cine să suni dacă se strică vreodată Ferrari-ul. În spate mai avem o plasă pentru diverse obiecte și avem destul loc în spatele scaunului. Mașina asta e mai practică decât te aștepta. Chiar bine. Și dacă îmi pun eu scaunul în poziția mea de condus, ia să vedeți cât spațiu ai în Ferrari F8 Tributo. E o mașină foarte mare. Să vedem cam așa, în poziția mea de condus. Destul de mare spațiu. Avem butonul pentru portbagaj, butonul pentru rezervor. Dacă vrei să deschizi ușa, uite așa o deschizi. De la mânerul ăsta. Oh? Și dacă nu deschizi ușa, geamul urcă la loc după ceva timp. Parasolarele sunt micuțe, dar nici n-ai ce să ceri de la un Ferrari. La pasager ai aici oglindă. Oglinda, în schimb, din spate e mare și oferă ceva vizibilitate mai mare decât mă așteptam. Oricum mașina e joasă și vei vedea toate mașinile din spatele tău, dacă ai nevoie, pentru că mereu vei fi în fața mașinilor. Și o să vă arătăm la final chestia asta cu cheia. Hai să arătăm bordul. Deci, turometrul este galben și este opțional. Cred că și cel alb e opțional, în standard că vine negru sau roșu, nu mai țin minte. Iar de aici controlezi display-ul și vezi temperaturi, vezi presiuni, viteze și așa mai departe. Deci ai viteza acolo și, dacă nu mă înșel, poți să ai viteza și aici. Speedometer.
Dacă pui viteza în dreapta, nu mai poți să mai pui viteza în stânga. Interesant. Ei, și de aici ai meniul acesta cu vitezometru, radio, media, navi, phone și settings. Iar aici ai celelalte setări. Bun, și acum să trecem la volan. Deci avem așa, padelele din fibră de carbon, volan din fibră de carbon, semnalizările, foarte tare. Am mers cu Roma și cu Portofino M și m-au obișnuit repede. Farurile, ștergătoarele. Și aici avem comanda vocală și telefon. Și telefonul. Însă aici sunt toate butoanele care te interesează. În primul rând, butonul de start al motorului. După aceea, butonul pentru suspensia magnetică, Bumpy Road Mode se numește. Poți să-l treci pe Race și să ai suspensia moale. Asta este o dotare pe care Michael Schumacher a vrut-o pe 430 Scuderia și de atunci a rămas pe toate modelele Ferrari. Și evident Magnetino cu modurile sale de rulare. Avem Wet, Sport, Race, City Off și dacă ți-a apăsat ai ESC Off și se aprinde beculețul, nu rămâne Magnetino pe ESC Off. Foarte tare. De fiecare dată când pun mâna pe un Magnetino mă simt ca un pilot de Formula 1. E ceva deosebit. Și hai să vă mai arăt o chestie. Ia uitați aici. Acesta este un buton Start Stop Engine. Noi mai avem unul aici, dar ce se întâmplă dacă acest buton nu merge? Îl apeși pe acesta. Însă, dacă acesta este și de start și de stop, de pe acest buton nu poți să pornești motorul, doar îl oprești. Ia fiți aici. Vezi? Doar se oprește. Că era contactul pus și s-a oprit. Este buton de oprire motor de urgență. Nu-l poți porni. Scrie Start Stop Engine, dar este doar buton de Stop Engine. Singurul buton de start e ăsta, de pe volan. Nu mai are rost să o mai ținem în showroom. Ați văzut Gone in 60 Seconds începutul, nu? În showroom pornești motorul, îi dai blană, treci prin perete și mașina n-are nimic, n-a pățit absolut nimic, era ca nouă. Hai, Ferrari F8 Tributo, Cold Start, Joey, du-te în spate. Mama mia! Ferrari F8 Tributo, da? Un tribut adus. Uite ce confortabilă e suspensia. Un tribut adus celui mai puternic motor Ferrari V8 la momentul lansării acestei mașini. 720 de cai putere. Că am impresia că 780 are SF90 stradale. Și stai atât de jos în ea, și nu vine să cred. Atât de jos în ea. Efectiv te simți ca într-un simulator când te joci la curse cu simulatorul și cu volanul. Fix așa e. Fix așa e. Așa te simți. Și cât de utilizabilă e toată puterea și cutia. Nu se poate așa ceva. Ok, 3,9 litri V8 supraalimentat, 90 de grade, injecție directă, lubrifiere cu carter uscat. Motor un pic mai ușor față de cel de pe 488, și mai puternic. Motorul luat de pe pista, cu toate că pe pista cuplu maxim de 770 Nm era ceva mai sus în ture disponibil. Aici e pe la 3000, pe acolo era pe la 3270. Să moară măsa! Nici nu pot să mă concentrez. Nu pot. Nu pot. Ce să vă spun despre mașină când mă distrez atât de tare? Wow! Da. Turbine twin scroll de la Ichi, de presiune mare. Galeria de evacuare este făcută, este sudată din bucățele mici, egale,
de metal, ca să fie toată galeria egală, să avem acest sunet. Ok, nu mai sună ca 458 Italia, da? Nu mi-ar fi rușine cu ea. Plus că există evacuări aftermarket. Wow! Ferrari a pus tot ce se putea pune pe ea. eDiff, diferențial electronic, side slip angle control de ultimă generație, să te lase să driftuiești. Ai Ferrari Driver Enhancer care îți ține driftul pentru tine. Mamă, cum schimbă e mașina. Acum merge și în race mode, nu mai merge doar în city off sau în ESC off. Mamă, cum e direcția asta, atât de rapidă, atât de directă. Și cum cânti tu la sinfonia asta, eu nu vreau să plec acasă. Eu nu vreau să dau mașina asta acasă. Și ce drum am găsit pe aici. Baza e că nici nu simți viteza în ea. Nici nu simți. Și amortizoarele astea magnetice sunt demențiale. Puterea livrată atât de liniar, atât de plăcut. Iar cutia transmisia, Getrag-ul cu 7 trepte cu dublu ambreiaj, care se pune și pe AMG GT, spre exemplu, este dată mult mai violent la Ferrari. Nu, deci mașina asta nu e reală. Nu e reală. Modul cum virează și cum poți să o poziționezi e incredibil. Absolut incredibil. Ui! Cu asta poți să faci ce vrei. Cu asta e Superman. Mamă, se aud turbinele în spatele tău acolo. Ce tribut au scos Ferrari. F8 Spider. Păcat că nu putem să conducem cu ea. Asta are și evacuarea sport. Nu știu cât de mult. Nu se poate. Nu se poate să fie atât de rapidă cât ea. Mi-am găsit când să conduc un Ferrari. Un Ferrari pe ploaie la Iași. Frânele tari, ceramice, le ia ceva să se încălzească. Spre exemplu, acum cred că sunt destul de reci, deși am mai frânat, apeși tare și le frânează, dar în prima parte a cursei se simte un pic nenatural. Așa sunt toate ceramicele pe care le-am condus. Mama mia! Și acum a început ploaia și mai tare. Și e și ceața acum. Nici nu știu ce să mai zic. Mașina e rapidă, e frumoasă, e scumpă, cumpără dacă ai bani. Wow! Stai, fă nebună! E prima dată când conduc un Ferrari cu motor median. Am condus Roma, Portofino, M și 575 M Maranello, toate cu motor față. Iar la alea, deși direcția era mega rapidă pentru ceva cu motor față, la Ferrariurile cu motor median, 488, 458, F8 Tributo, F8 Spider, pista, modul cum se rotește mașina asta e un pic ciudat pentru că e lată și nu te aștepta să se rotească atât de rapid în jurul axei sale. Ceva lat cu apatament destul de scurt ar trebui să se simte ca un kart. E bine, asta nu se simte neapărat ca un kart. Se simte a ceva mai mult. Cum poți să conduci așa ceva cu BU? Cine îți dă voie să conduci așa ceva cu BU? Dacă uit să mai zic ceva, îmi pare rău, dar efectiv eu nu pot să mă concentrez să conduc pe ploaie un Ferrari și să-mi aduc aminte tot ce vreau să zic despre ea.
Mașina are anvelope Pilot Super Sport, care sunt destul de vechi ca și concepție, însă n-am avut niciun fel de problemă cu ea. Aderența e bună, doar atunci când vrei să ieși tare din viraj, la turații destul de ridicate când ai putere ca așa, cu a patra, dacă ești dintr-un viraj, ai mega cuplu, te scoate fără să ai cea mai mică emoție. Fără să ai cea mai mică emoție. Frână tare. Uite, și aici, uite cum virează, n-ai niciun stres, tăticule, n-ai niciun stres. Padelele sunt montate pe coloană. Înseamnă că dacă vrei să schimbi în interiorul unui viraj treptele, trebuie să fii cu mâna cam pe aici. Dar nu o schimbi. Mașina se turează până la 8000. Nu se turează până la 10.000 cât scrie pe turometru. Dar nu mai contează. Mi-ar fi plăcut mai mult un 458 Italia, probabil. E aspirat, se simte altcumva. Trebuie să o turezi, dar și asta e făcut astfel încât să tragă până la 1000 de odrecu. Se poate. Deci și mi-ar fi plăcut să fie mașina pe uscat. Doamne! Ia, treia. Nici nu vreau să mă uit la vitezometru. Odată nu m-am uitat la vitezometru. Presiunea în anvelope destul de scăzută pentru că e rece afară. Dar ar fi trebuit să se încălzească mergând tare. Dacă era uscat, ar fi fost la presiunea ideală. Ui! Aliop! Uitați-vă cum merge, deci nu cred așa ceva. Direcția nu e la fel de tare ca la GT3, de exemplu. Dar modul cum virează e similar. Fără efort, așa. La GT3 să zic că nu vira la fel de repede inițial, dar după aceea mașina se rotea. Asta se rotește imediat cum apeși. Nu există punct mort central la direcție. Nu există. Volanul e perfect, padelele sunt perfecte. Deci eu n-am văzut volan mai bun ca ăsta. Niciodată. Niciodată. Decupaj exact ca mâna mea. Volan subțire. Asta e una dintre cele mai tari experiențe de condus ale mele ever. Uite cum virează, nu vine să cred așa ceva. Sper că vă place vlogul. Sper că vă place. Îmi pare rău dacă n-am știut ce să spun despre mașină. Îmi pare rău, dar efectiv am rămas fără cuvinte. Am încercat să vă explic, să vă transmit cât de mult am putut ce se întâmplă cu mașina asta. Îl am pe Joy în spate cu Mustangul GT500 Shelby, care e mai puternică decât asta. Dar nu este un instrument de înaltă precizie așa cum e ăsta. Nu este. Dacă vreau să semnalizez, am avut instinctul să semnalizez un pic așa, dar semnalizările sunt aici. Acum mergem pe un drum mai deschis și parcă nu se simte la fel de bine pe un drum deschis. Îi plac virajele, îi plac spaghetele, îi plac pastele. Îi place să fie alintată. Căluțul cabrat nu dezamăgește, nu dezamăgește, n-ai cum. Uite-l! Cum ne depășește. Ia, acum hai să facem un mic driving session așa, cu Mustangul în față. Ia să dăm pe ștergătoare. Nu i-am făcut launch control, n-am mers pe auto. Acum pentru prima dată o dau în marșadier. Aia e camera, nu știu cât de bine se vede.
la Ferrari trebuie să apeși un pic mai tare ca să pleci de pe loc. Mașina nu vrei să fie violentă. Ok? Și o dai întâia direct, nu mai dai pe neutru, nu mai dai pe nimic. Și cum se vede Mustangul ăla. Nu degeaba Ferrari se numește Ferrari. Nu degeaba, mă, nu degeaba. Ce experiență. Nici n-am zis de luminițele de pe volan care te ajută să schimbi padelele, să schimbi vitezele cu padelele. La roșu te apropii de linia roșie. La albastru trebuie să schimbi. Curios de ce au ales albastru. Și în Formula 1 parcă e la fel, roșu cu albastru. Uite cum virează drăcia. Uite, n-are niciun stres. N-are niciun stres. Și îmi place că te zguduie cutia puțin. E demențială mașină, nu se poate așa ceva. Ok, direcția electrică are feedback. Nu pot spun că e exagerat de mult, dar poziția la volan e perfectă. Porsche și Ferrari ce mai știu să facă astfel de poziții. Lambo mai vedem când o să conducem unul. Să sperăm că în curând. No se puede. No se puede, mi amigos. No se puede. E greu. E greu să nu-ți placă. E greu. Dacă urla motorul ceva mai tare, era ceva mai melodios, atunci era altceva. Dar, mergând liniștit cu ea, dai seama că asta poate fi condusă oricând. Și Ferrari a crescut la calitate în ultimii ani. De la 612 Scaglietti, F430, 599 GTB au crescut în calitate mult, destul de mult. Olele! Blană cu a treia. Cuplu căcălău, cum ar zice românul. Bă, ce vizită am făcut la Iași. Mulțumim Mag! Mulțumim Mag Automobile! Mag Automobile, SUV Cars. Toată umbrela, tot Iașul. Ne-ați primit foarte bine și vă mulțumim. Și mai venim dacă mai aduceți și altceva. Bum! Gata, asta a fost episodul. Aveți în descriere giveaway, aveți în descriere grupul de Telegram cu abonații și aveți în descriere stickerele de pe stickerpower.ro. Eu sunt Luci Popa și Mașini cu Luci Popa se încheie. Ne auzim în comentarii, dați like, share și subscribe. Pupicados, amigos!